Salutare și bine v-am găsit la un nou episod! Eu sunt Roniu, vostru preferat și astăzi ne jucăm Fed a Brainrot împreună cu prietenul meu, Ionuț! Ce mai faceți, oameni buni? Sunteți bine? Eu sper că sunteți bine, pentru că este o zi de vară foarte frumoasă, fraților! Și avem un chimpanzini bananini, cred. Nu știu, e al meu? Da! Și acum trebuie să mergem să ne întâlnim cu prietenul nostru. Dar înainte de asta nu uitați să apăsați butonașul de like, de subscribe, de clopochel, dacă mai vreți episoade cu acest joc care l-am făcut grăsan. Wow! Ce tare! Nu îmi vine să cred. Mamă, dar am o voce de 5 lei. Hai bă, mâncă grăsane, mâncă. Mâncă, mâncă. Bă, dar eu vreau să mă întâlnesc cu prietenul meu. La vaca, unde ești, mă, bolundule? Bă, mai bine intrăm pe server. Da, nu, hai. Tralalelo! Ce faci? Tutorial. Și n-am voie să intru. Ok. Câte facem la episodul de azi? Ok. Câte like-uri facem la episodul de azi? Ok. Hai mă, câte like-uri? Peste 50 de like-uri. Ok. Vom face. Mamă, dar n-am bani deloc. 834. O balerină. Ce trebuie? Lila. Sofrigo. Cappuccino. Vezi cum îl iau? Pe chimpanzini, bă. Mă, nu știu. Ia, chimpanzini, ok. Bă, unde e, mă, chimpanzoi bananoi? Vezi cum iau? Bă, cash. Bă. What? Și eu l-am prins pe chimpanzini. Am înțeles. Bă, taci mă cu Să te hrănim, mă, bolundule. Bă, ce? Bă. Așa. Grădinai chiar. Vrei să mănânci pepenele? Care? Da. Normal. Formula 1. Normal. Formula. Că avem bani. Să prindem. Bă, nu mai pot, fraților. Cât de
fi puternic. Bine. Adică eu mereu sunt puternic. Bă, lasă-mă, bă, să le iau și eu pe Camelo. Camelinio. Pe Cami. Bă. Pe și unde las, mă? Ăsta. Tu, nu știu ce fac. Bă. Da, te țin așa pe tine. Ok. Așa. Da, mă. Bun, acum îl vindem pe cimpanzinii. E sărăchie. Luăm un lirililarila. Hai mă, un lirili. Cash. Nu. Da, mă, da, nu se poate. Balerina. E o balerină. Ok. Luăm un tripi-tropi. Ce credeți că pot? Dar nu cred că. Nu se poate. Ce, mă? Dă-l de mâncare la frigo. Păi e foame, mă, la bolon. Bă, nu. Bă, ce? Bă, cât s-a făcut, bă, animalul ăsta? Bă, cât e, bă? Pe unde iau un bombardilo. Crocodil. Cappuccino. Nu. A ieșit? A intrat lângă mine, ok. Hai să-l mun tung. Bă, și tung sa. Fur, nu mă vrea. Bă, dacă ele mă vrea, mă, pe mine. Un wow. Hai să luăm un patapim. Bălirile, hai, mă. Nu fi bolund. Cum ești tu acum? Bă, nu frigo, bă. Bombombini guzini. Ce? Watermelon. Ce, mă? Cred că îi dau de mâncare la Bă, cât e ăsta? Bă, am mai slăbit ăsta oricum. Bă, am făcut-o la vacă! Bă, la vacă! Unde e ăsta? Bă, ăsta are beri bicus. Unde, bă? Bă, am o la vacă. What the hell? Hai să luăm balerină. Bun, hai! Bun, haideți să-i mai dăm de mâncărică la vaca Saturnita. Beri bicus de bicus bombicus. Mă, ăsta. Bă, câți bani am.
Bă, nu se poate, bă. Bă, dar unde e ăla, mă? Mai dăm de mâncare și închidem videoclipul. Odată și gata, hai. Nu mă, dă așa, ăsta. Bun, și cam acesta a fost episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă mai vreți episoade de acest gen, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne auzim data viitoare. Și pa, și pa!